BMW i3 este probabil cea mai interesantă mașină electrică mică spre medie, astfel dacă sunteți în căutare de o mașină electrică de oraș sau drumuri scurte, mai mult ca sigur că v-ați uitat și la BMW i3. Prețurile însă încep de la 40.000 de euro dacă vreți să luați mașina nouă, din care bineînțeles puteți să scădeți aproximativ 10.000 de euro reprezentând tichetul Rabla Plus, dar chiar și așa dacă mai puneți niște dotări pe mașină, prețul poate să ajungă pe la 35.000 de euro, care este un preț foarte mare dacă mă întrebați pe mine pentru o mașină de oraș sau drumuri scurte. Așa că mai mult ca sigur că v-ați uitat și pe piața second hand să vedeți ce oferte sunt, la ce prețuri sunt mașinile second hand. Atenție, însă sunt 10 versiuni total de i3-uri cu baterii și motoare diferite, chiar și versiuni semi-hibride, iar i3-urile vândute acum 7 ani când mașina a apărut au baterii mult mai mici și evident și range mult mai puțin față de i3-urile vândute în anii recenți. În clipul de astăzi o să vă explic diferențele dintre modelele existente ca să înțelegeți mai ușor ofertele și prețurile de pe internet și în final să vă luați mașina potrivită nevoilor voastre. Din păcate, așa cum am menționat în acest clip, unde am explicat diferențele dintre un Golf electric din 2014 și un Golf electric din 2019, mulți dintre vânzătorii de pe site-urile online de mașini second hand uită sau omit să menționeze ce mașină vând de fapt, ce versiune vând de fapt. Iar diferența de preț între un i3 cu cea mai mică baterie și un i3 cu o baterie mai mare, dar nu cea mai mare, poate să fie mică, în schimb range-ul poate să crească cu 35-40%, ceea ce este o diferență destul de mare. Pe lângă diferențele dintre mărimea bateriilor, mai sunt și i3-uri cu un motor mic de 0,6 litri pe benzină, care nu face altceva decât să încarce bateriile. Practic este folosit ca un fel de generator. BMW le zice REX, iar prescurtarea vine de la Range Extender. Mașinile care au acest generator pot parcurge distanțe mult mai mari pentru că motorul pe benzină pornește atunci când bateriile încep să se descarce și practic încarcă bateria sau mai bine zis mențin nivelul de încărcare a bateriilor astfel încât mașina să poată să parcurgă distanțe mult mai mari. Haideți să vedem prima dată ce i3-uri există sau sunt de vânzare doar pe baterii, fără motoare pe benzină, fără range extender. Primul model vândut se numește i360AH. Și s-a vândut între 2013-2017 aproximativ. Acest model vine cu o baterie de 22 de kWh, de la care te poți aștepta la un range de aproximativ 120-150 de km. Prin 2016 a apărut și i3-ul 94AH, cu o baterie mai mare și anume cu o baterie de 33 de kWh, de la care te poți aștepta la un range de aproximativ 150 chiar și 200 de km. Pe la sfârșitul anului 2017 a apărut și i3-ul care este și în momentul de față pe piață, adică se vinde chiar și acum, și anume i3-ul 120AH, cu o baterie și mai mare de 42 de kWh, de la care te poți aștepta la un range aproximativ de 250 de km, poate chiar și mai mult pe vreme bună. Modelele 94AH și 120AH au primit și versiuni mai puternice. Astea au un S după i3, adică se numesc i3S. La i3-urile S, care mă gândesc că vine de la Sport, crește puterea motorului de la 125 de kW, adică în jur de 170 de cai putere, la 135 de kW, adică în jur de 184 de cai putere. Deci vreo 15 căluți în plus. Cu siguranță niște cai în plus nu strică, dar dacă ați mai condus un i3, probabil că știți că și modelele de bază, adică cele care au 170 de cai putere, au destulă putere, mai ales că vorbim de o mașină relativ mică de oraș, să zicem. Mai un lucru de menționat este faptul că modelele i3S au și un consum un pic mai mărit din cauza motorului mai puternic probabil, deci range-ul la i3-urile S poate să scadă cu vreo 15-20 de km. Și cam astea sunt modelele pe baterii. Sunt 3 mărimi de baterii și 2 puteri în ceea ce privește motoarele electrice. Deci sunt 5 versiuni în total doar pe baterii. Haideți să vorbim și despre i3-urile REX.
adică cele care au un motor pe benzină, folosit ca și generator să încarce bateriile. Bineînțeles, dacă vă luați un model cu range extender, puteți să parcurgeți distanțe mult mai mari între încărcări, dar în același timp trebuie să vă opriți și pe la benzinării, să mai alimentați mașina și cu benzină, chiar dacă consumul este foarte redus, undeva la 0,7-0,8 litri la 100 de kilometri, pentru că rezervorul este și el mic, de doar 9 litri. Fiecare model a avut și o versiune REX, inclusiv modelele i3S au versiuni REX, astfel numărul total de modele crește la 10. Range-ul oferit de sistemul REX este undeva la 150 de km, care poate să crească sau să scadă în funcție de stilul de condus, însă pentru acest exemplu vom lua 150 de km ca să înțelegem mai ușor diferențele. Și acum haideți să vedem cum vă puteți da seama voi ce model de mașină se vinde, pentru că, așa cum am zis, mulți dintre vânzători, din păcate, uită, nu știu sau pur și simplu nu vor să zică ce mașină vând. Din păcate sau din fericire, e foarte greu să-ți dai seama ce model de i3 se vinde doar după exterior. Din fericire, pentru că mașina arată bine și chiar dacă ți iei o mașină mai veche de 5, 6, 7 ani, mașina, eu zic, arată destul de bine, dar din păcate pentru că e greu să-ți dai seama doar după exterior ce model de mașină se vinde. Sunt totuși câteva mici diferențe între modelele anterioare și modelele curente. De exemplu, modelele mai noi pot fi configurate sau pot fi cumpărate cu culori noi care nu erau înainte, la fel și niște jenți care nu erau înainte și pe lângă asta bara din față la modelele cele mai noi a primit un mic facelift, dar overall mașinile arată la fel, după cum am zis. Deci dacă în anunț nu este clarificat ce model de i3 se vinde, sunați vânzătorul și întrebați mai exact ce mărime de baterie are, ce versiune este mașina. Dacă nu știe sau nu vrea să zică, cereți seria de șasiu și puteți să sunați la orice reprezentanță BMW ca să verificați cu ei mărimea bateriei, puterea motorului, dacă are range extender sau nu și, bineînțeles, dacă are garanție sau nu. De menționat faptul că i3-urile mai vechi aveau o garanție de doar 100.000 de kilometri sau 8 ani, care însă a fost extins recent la 160.000 de kilometri sau 8 ani, inclusiv pentru mașinile deja vândute, adică și o mașină care are acum 5 ani, să zicem, are o garanție extinsă, nu trebuie să faceți nimic, pur și simplu mașina a primit o extindere de garanție de 60.000 de kilometri. Bineînțeles, i3-urile vândute acum recent au deja această garanție de 160.000 de kilometri sau 8 ani, deja un standard în lumea mașinilor electrice. Și cam atât pe astăzi, sper că v-a fost de folos acest clip. Am lăsat linkuri cu și mai multe detalii tehnice în descrierea clipului. Tot acolo, în secțiunea de comentarii, dacă aveți întrebări, puteți să mi le scrieți, o să încerc să răspund la toată lumea. Nu rămâne nimic altceva decât să vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă vă interesează acest subiect de electromobilitate, puteți să vă abonați canalului. Până data viitoare, vă salut, aveți grijă de voi!